Salutare, prieteni, eu sunt Fiu și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft Let's Play. Let's Play, seria bun așteptată de voi și proaspăt începută de Minecraft 1.9. Bine, nu e bun așteptată de voi, dar e proaspăt începută. Minecraft 1 alături de Matei și Damian, doar că Damian nu e prezent în momentul acesta. Doarme. Da, ce vrem noi, Matei, să facem azi? O casă în copac. Casă în copac. Casa va fi, din copac va fi. Care copaci am zis, mă? Ăștia 4. Ăsta. Da, ăsta, de aici, Stai așa. ăsta și ăsta mare de aici. Bere puțin. Nu o să-mi iau Sprite. Și da, intrarea va fi gen... Nu știu cum să zic. Vreau să fie pe aici. Aici ne urcăm așa pe scări. Facem un pod de aici așa. Acolo continuăm cu încă un etaj. O să facem un balcon. Partea aia o să-l facem aici. O să fie mult de muncă. Pentru că e casă în copac. Știu și eu și Matei cum să facem. Gata. Stai să beau. Mama, deci fii atent, Matei, cum o să încep. Hai, nu mai bea. Deci, fii atent, vină la mine. Uite-mă. Bă, vină. Vină. Și dă-te de primul. Gata. Așa, hai, bine. Deci, vezi chestia asta, da? Da. Ne urcăm pe ea pe scări, așa. Dar nu, bă, știi cum ar fi mișto? Și facem pod de în copacul ăsta până în ăsta. Păi și da, apoi dar să să facem casă și pe asta, pe chestia asta. Ce? Pe chestia asta să facem numai așa pe aia. Să fie așa frumos. Păi pe da, copac. știu, da, așa. Și Da. facem pod din copacul ăsta până în copacii ăștia lipiți. Aici, în copacul ăsta, s-ar putea să facem balconul sau în ăla. Văd că ăla e mai sigur de făcut. Și o să continue ca să în copacul ăsta, dar cineva a spart aici să-i prinduri. Și cel care l-a spart e prost. Stai chiar știi. Da, e nerățit, i-am dat eu așa. S-a auzit? S-a auzit încet. Bun, și ce vreau să fac acum, un pickaxe de diamant. Dai, mă. Mamă, dar să vezi, Matei, pe viitor când să avem noi Elytra și chestii de Nu astea. există. Ba da. Nu există Elytra. Da, dar noi să le crafti sau Păi să nu le găsești. craftăm, zic să mergem să explorăm Endu, să găsim castelul ăla și să luăm Elytra. În alea se găsesc elitra. Parcă nu mai știu. Dar în alea se găsesc itemele OP enchantate, deci. Gen pickaxe-uri de iron cu efficiency 4, force în 3. Eu am găsit unul cu efficiency 4 cu strength touch 1. Și se găsesc enchantate destul de bune. Așa, bun, hai să facem. Nu uitați, aveți canalul Filip în descriere, să Așa vedeți și că- perspectiva lui. Din perspectiva mea, dar să aveți și canalul cu scriere și perspectiva lui. Bun, hai, Matei. Deci, hai să fac o scară. Hai să fac bețe. What the fuck? Stai puțin. N-ai auzit nimic, nu? Ceva gen... Nu. Vrei să zic ce? De era sfărăitul fractul. Da. Cras ce? Bă, pe unde ne urcăm, mă? Pe aici, mă. Aici pe unde? A. Nu mai tuși că mă enervezi. Dar nu pot. Unde te fița? A, până aici. De ce? Până sus, bă. A, pe tu vrei până sus, ia Până sus. Să facem sau nu, de aici. N-avem cum să punem pentru că e frunză. Nu vrei să pui scară pe frunză? Aștept. Dă-te. Așa, dă-te. Ai făcut.
M-am scris. Hai să fac un crafting table aici. Vezi că iau și-o 2 iron de la tine din chest. Am nevoie de un shears. Și aici ce vom face? Vom muta tot asta și să facem un balcon și mai Nu, paci de aici, unde e? Cum e cu paci pe aici? Și asta și fac. Și ce vreau să fac? Deci, fete, aici de jos de la ea, primul etaj ăsta, vreau să fac un pod până acolo. Dar nu știți cum. Sunt creativ. Bum. Stai, fac. Trebuia să plug un nivel mai jos. Așa, până aici. Să vă fi bun. Că am căzut de sus. Ce? Bă, stai. Ce se aude fractul? Bă, dar unde mi-a armura? Că i-a armura pe tine? Nu, e la tine în chest. Eu nu mi-am pus pe mine acolo. What the fuck? Ce faci bă aici? Ok, mă duc să continui acolo, dar am făcut să-mi fac și un shares. Mamă, cum se aude, bă, se depășește ce n-ai mă. Am făcut 2. Nu-mi place chestia asta aici. Dar poate o fac mai mare. Matei! Hai să pun și eu. Și fii atent, mai ții minte cum ai făcut tu gen... Stai puțin, Ăsta las. etaj cu balconul, să pui așa din pereți. Mai ții minte? Și cum ai făcut aici în față așa cu carpetă, dar trebuie mult. Am eu câtva în chest. Da, știu, dar nu cred că ne ajunge. Îmi pare că nu ne ajunge. Bă, mai ușor, mă. Aici va fi câteva chesturi. Așa vreau să fie aici câteva chesturi. Da, m-a auzit destul de bine? Matei, Ce? m-a auzit destul de bine? Da. E normal că ar trebui să vorbesc mai tare, că de-abia mă aud în filmările tale, dar nu știu de ce. Așa și copac. Că nu știu unde copacul ăsta. Bă, ai luat tot aerul la tine? Da, Unde ești? aici sus. Dă și mie un șurs. Pune-te pe mut când tu știi, ți-am zis. Se aude destul de tare. Ia fac. Și da, turnul ăla de control de la debarcadere care vrea să fie casă. Bă, dar nu erau cum ai ieșit. Și ce vrei tu? Vrei să iei tot nivelul ăsta? Vreau să tai tot copacul. De ce? Că nu-mi place cum stai aici. Bă, păi din asta facem și din asta casa plus. Nu mă taci, mă, că știu eu cum să facem. Bine. Ăsta-l tăiem, ca să fie așa mai mare adâncime. Până la copacul celălalt. Ce am 30 de pe... Stai, mi se încarcă ceamurile. Ăla-i.
Vezi că dacă ai picat de aici, poți să zici rugăciunea că tot ești mort. Da, știu. Și dacă mă împingi, ești un prost. Am un motiv să te împing. Ah, știu. Ce? Nu mă uit eu atunci. Stai el că și eu sunt la. Bă, dar îmi faci like pentru faci asta. Video. Hai că era să mă duc eu. Mi-am făcut-o singur cu mâna. Entity Shadow. Am pus pe off pentru că... Pentru că lag și pentru că calculator prea bun. Tu îl ai pe on? L-am pe off. Da, și l-am pus pe off. Ia uite, am acum 100 de FPS-uri. Da. Nu știu că n-am avut fain că acum avem PS-ul ăsta. Îți dau suiectul din Minecraft mai încet că se aude prea tare. La mine nu. Voice stack, așa. Scuze. Vezi, aruncă-le parea de bărci care le-ai reluat. Ok. De ce am Că nu aici ne trebuie. bărci? Nu mai știu, trăim pădurea. Mamă, câte de-astea spre jos. Poate dădeam fail. Bă, dar nu prea are logică Minecraft-ul ăsta. Știi de ce? Adică faza e că în realitate poți să-i frunze și când le rupi. Și în Minecraft dacă dai în ele, nu ți le dă. Dacă le spargi, nu ți le dă. Le spargi cu foarfeca. De ce, frate? Noi cum rupem frunze? Afară, gen. Și tone de frunzele. E că mișcă de sus. Mamă, dacă avem aici un copac de jungle, cred că era ceva mai șmecher acasă. Spune și mie dacă e egal. Bă, nu! Ai stricat forma. Nu. Ba da, de ce ai pus aici? Bine, ce spate. Ce puțin. Bine. Oh, că pare asimetrică. Așa. Așa, parcă ar trebui să... Gata. Așa e bine? Bă, sparg și... Nu, las că e bine, e bine. Și aici ce ar vrea să fie? Bă, dar nu e simetric. Știu că nu e simetric. Ba, e simetric. Ba, nu, uite, ăsta ar trebui... Uite. Ăsta e liber aici și vine fix cu ăsta. Și ăsta de aici vine fix în ăsta. E, lasă că nu contează. Normal ar conta. Dă-l drept. Măcar fă de una dacă o faci. Ușa? Așa. Și așa e mai simetric. Bine. Aici e de 3, aici e de 4, aici e de 2, aici e de 4. Bă, ai greșit. Bă, ai greșit. Ai greșit tot ăsta. Ți-am zis că era bine așa, două așa și două așa. Nu. Lasă-le așa acum, că... Știu că aici e de 3. Oh, shit. Stai, ia asta de pe partea asta. Ok. Și le pui gen așa. Stai. Așa, dă-te. Stai, mă! Dă-te. Bă, stai că nu-i mai... Filip, nu-i bine cum am făcut eu. Eu am greșit. Și chestia asta de aici o luăm. Și gata, uite, e simetrică, doar că trebuia să facem mai mare, normal. Am făcut-o bine.
Încă nu, acum. Deci trebuie să facem așa și bă. Scuze. Așa? Uite-mă, așa e simetric. Așa. Dar trebuie să facem aici de 3. Trebuie să facem peste tot de 3. Acum e simetric. Ia să stai. Hai mă Da, că e simetric. E simetric acum. Vezi? Ți-am zis eu că știu să fac. N-avem nevoie. Ce ar vrea să fie aici camera în care dormim noi? Punem liane aici. Vrei să fie camera în care dormim noi? Dar de unde liane? De unde liane? Din junglă. Avem junglă? Stai. N-avem junglă. N-avem junglă. S-a trezit. Oli, Cașcai. Da, pe oameni buni, bă. Eu am o problemă la mouse. Da, și se apasă de 2 ori când o apeși odată. Doar când pun. Da. Eu aveam problema asta tot când dădeam click stânga. Era șmecher la PvP. Așa. Parcă arată acasă. Acasă. Așa frumos. De-aia pun eu căcaturile astea aici. Dar liane n-avem bacamiaș. Mi-am venit o idee. Uite. Așa. De. Lucrează și tu ceva. Așa. Ok. Și aici vor veni chestele, crafting-ul. Hai să facem un chest. Așa. Beautiful. This how to be a prost. Tutorial. Juju! Deci mai bun. Uite bine. Asta e prima. Dacă ești mereu. Stai așa. Și Nu aici pot. tu vrei să punem geamuri? Da. Geamuri? Nu, Liane. da. Da, Nu. Aici punem geamuri, unde vezi tu spațiul ăsta. Da, Și de-abia aici punem liane. A, deci doar aici punem liane când intrăm. Și aici punem geamuri, nu? Da. Dar punem geamuri de alea glass pane. Dar nu, o să arate urât cu glass pane. Nu punem glass pane. Ca să... Punem... Aici va fi patul meu. Bă, ce glumesc ești tu.
Fă, știu de 3, frate, că aici o să fim toți. Adică lasă și spațiu liber aici și punem 3 paturi. Și aici Crezi că punem poți pui paturile pe leaves? pui și tu lemn. Zic și eu. Am eu lemn, nu uite, toate. Sparge așa. Așa și pui așa. Și ce vine 4. Și punem geamul. Hai mă, eu să fac 10 geamuri. Bă, aici nu avem. Bă, dai copacul ăsta, dar nu mai am topor, asta e faza. Ia de aici un topor de sus. Dă-mi. Poc să mă încurc aici. Mă dă-te. Așa, mă. Bă, dar avem și bărciuri. Avem și pumpkin. O să-l punem de design. Ok, și acum trebuie să mergem. Punem geamuri roșii sau geamuri normale? Geamuri normale, man. De ce nu punem geamuri verzi? De unde ai tu verde? N-avem cactus. Dar n-avem sen. Exact. N-avem sen aici. Ba da. Știi ce puteam? Roșii. Păi da, hai să punem roșii sau galbene. Roșii. Cam eu roșu. Văd și eu roșu. Uite și punem sen. Dăm sen. Nu punem sen. Bă. Mă enervează, frate. Ia să așa. What the fuck? Ok. Câinele meu se aude când sfărăie. Ce? Totul se aude când sfărăie. Nu, e un câine. What the fuck? Matei, deci uite. Am întrebat dacă se aude. Nu se aude. Să mor tu. Să mori, nu se aude. Nu se aude totul. Tu spui microfonul lângă nasul, știi cum? Te surzește. Că... What the fuck? Stai. Așa. Bă, ce dracu, dispare podeaua. Pune bucăți de lemn. Păi pun. Pentru că am spart noi livsuri și de-aia. Bă! Ce dorești? Câte de-alea vrei? Din wool. Câte de-alea din wool vrei? Carpete, cât din tot unul. Roșii. Și punem gen aici, facem balconul. Bă, Matei, Da, mai am nevoie de 5 roșu. aici facem balconul. Bine, nu trebuie să dai în mine. Aici, îl facem aici și gen... Mă duc să iau roșu. Vezi că eu sparg livurile astea de pe margine. Ce? Stai. Uite. Uite-te de afară, mă. Uite, mă vezi? Uite-te puțin la mine. Matei. Bă. Bă, dacă aș putea să te arăt mâine, ți-aș arăta. Uite-te puțin la mine. Uite, mă vezi, bă. Spate sus. Uite, bă. Mă vezi? Bă, da, prost. Da, te văd, stai acum. Te las eu să duc aici. Ce? Uite, livzurile astea. Ce cu ele? Să le spargem și să punem fence și... Nu. De ce nu? Păi prima pe... Aici facem balconul. Bine. Mamă, ce trist. Ufa. Îl facem de tot ăsta, gen... Am 9. 9 carpete? Ia. Și nu trebuie să punem. Mă duc eu să mai caut. Wool. Da, ia de aici. What the fuck? Nu m-am dat așa de multe. Material. Vezi că închid episodul aici. Pentru că s-ar putea vecinul să înceapă. Păi hai și tu, stai că vin și pe sus. Mai, nu știu. 24 de minute. Hai.
Ok, lume, Atât a fost. pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, share și tot acum. Noi mai avem coment, dar mă rog, by the way. Nu uitați de like și subscribe la Nenea Filip. Și subscribe la Nina Matei. Ok, ne vedem data viitoare. Salut!